Agenția Națională de Administrare a Bunurilor Indisponibilizate, ANABI, este singura autoritate națională care, în baza unei directive europene privind confiscarea și a unei legi organice naționale, are atribuții de reutilizare socială și publică a bunurilor confiscate în proceduri penale. Reutilizarea socială înseamnă reîntoarcerea directă și vizibilă către victimele infracțiunilor și către comunitățile afectate de criminalitate a bunurilor confiscate de la infractori. Reutilizarea socială este folosită cu succes în state europene precum Italia și Spania pentru a propaga mesajul rezistenței sociale. Criminalitatea nu este profitabilă. În România, ANABI publică pe pagina sa de internet informații despre fiecare bun imobil confiscat în cadrul procesului penal. Timp de 45 de zile de la publicare, organizațiile neguvernamentale sau autoritățile publice locale ori centrale pot cere de la ANABI aceste bunuri pentru a le utiliza în proiectele educaționale ori de acordare de servicii sociale în beneficiul unor grupuri defavorizate sau victime ale infracțiunilor. ANABI analizează cu atenție fiecare cerere și propune Ministerului Finanțelor darea în folosință gratuită sau transmiterea cu titlu gratuit a bunului respectiv. Ca exemplu de bună practică, ANABI a reușit în anul 2020 să reutilizeze un imobil confiscat, situat în centrul municipiului București, care a devenit din produs al infracțiunii de spălare a banilor, sediu al Direcției Naționale de Probațiune. Prin reutilizarea acestui imobil se contribuie în mod direct la creșterea eficienței justiției ca serviciu public. Bunurile obținute necinstit de către răufăcători sunt acum folosite direct pentru a face bine, în beneficiul oamenilor și al comunităților. Similar reutilizării imobilelor, ANABI militează ca sumele de bani recuperate din infracțiuni să fie folosite direct și vizibil pentru finanțarea de proiecte pentru informarea și protecția victimelor, prevenirea criminalității și de educație prin Fondul Național de Prevenire a Criminalității. ANABI. Identificare, valorificare, reutilizare. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Capacitatea Administrativă 2014-2020.